Bună seara, stimați telespectatori. Sigur că ar fi trebuit să spun stimate telespectatoare și stimați telespectatori, dar în noțiunea de stimați telespectatori intră absolut toată lumea. Bună seara, vă spun încă o dată. Avem o temă pe care o continuăm de acum două săptămâni, și anume patrimoniul zootehnic, cu invitații noștri, și anume doamna profesoară Cristina Gârlei, care îi mulțumesc, mai ales că avem nevoie și de societatea civilă care să ne spună cum e mai bine, și domnul profesor Cristinel Șonea, care a avut amabilitatea să fie aici lângă noi și a extras o seară din eu știu, rândul celor dragi și a venit să ne convingă pe noi de ceea ce se numește patrimoniu zootehnic. De altfel, a adus și foarte multe fotografii, poze, pentru a ne explica ce înseamnă acest patrimoniu zootehnic. O să vedeți, eu l-am văzut, grosimea cantității este de vreo 10 cm, dar o să vedeți, acum a rămas mai puțin. Urmează să ne le prezinte și să ne spune și caracteristicile, adică dumneavoastră să le recunoașteți și după aceea o să vedeți în ce hal am ajuns cu patrimoniul zootehnic. De altfel, patrimoniul ăsta zootehnic este și el este în pericol, exact cum știți foarte bine că este și Academia de Agricolă și Silvică, Academia de Științe Agricole și Silvice, care este în pericol. O să continuăm emisiunea, probabil săptămâna viitoare. O să l-am invitat din nou pe domnul profesor Valeriu Tabără, care este vicepreședintele acestei academii. Dânsul a început deja să explice de ce este acest pericol și o să ne mai explice și nouă, continuând ceea ce, de fapt, acum o săptămână am început. Nu o să facem niciun fel de comentariu în ceea ce privește realitatea cotidiană de săptămâna trecută, pentru că, sincer vorbind, nu știu ce ar fi foarte important. Lumea este la mare, la munte, dar mai este la mare. Ne arătăm goliciunile. Nu cred că asta ține de realitatea juridică. Acte normative nu se mai fac. Mai sunt tot felul de discuții, mai ales politice. Că facem moțiunea de cenzură, că nu facem moțiunea de cenzură. Adevărul este că, și cu asta închei, numai asta vreau să vă spun, moțiunea de cenzură, de fapt, are ca efect în capul unora faptul că guvernul organizează alegerile și atunci de ce să organizeze ei alegerile și să nu organizăm noi, nu eu personal, ci de ce să organizeze tehnocrații și să nu organizeze PSD-ul, care amenință cu moțiunea de cenzură. Sigur că chestiunea asta nu face decât să încingă spiritele, pentru că într-o seară era evident că promisiunea se va realiza după a doua zi. A doua zi dimineață nu mai era evident nimic. Adică nu se mai depune moțiune de cenzură. Cu toate că, repet, într-o seară, acum vreo săptămână, era promisiunea clară că se formulează moțiunea de cenzură. Eu am subliniat acest lucru tocmai ca să vedeți și dumneavoastră cam pe unde suntem cu conducerea acestei țări, care în momentul de față, sincer să vă spun, nu știu dacă știe ce vrea, nu știu dacă știe ce vrea, nici în legătură cu imigrația și nici în legătură cu ceea ce s-a întâmplat în Turcia, pentru care, vă credeți-mă, în momentul de față, poporul român aproape că nu știe nimic. Realitatea este cu totul alta. Sper să conving pe cineva ca să vină aici să facem discuția de rigoare apropo de ce s-a întâmplat în Turcia și care este prima țară care ia poziție împotriva acelui fenomen. O să-l vedeți care este acela și tocmai de-aia, datorită acelui fenomen, a apărut ceea ce s-a întâmplat în Turcia și pentru care noi căinăm pe cei care sunt acolo în condiții grele sau în condiții bune. Niciun caz acea situație de acolo nu are nicio legătură nici cu ISIS, nici cu terorismul, cu nimic, ci cu politica internă care se manifestă și la noi în țară. Repet, și la noi în țară, ceea ce s-a întâmplat acolo se întâmplă și Doamne ferește să se întâmple ceea ce s-a întâmplat în Turcia după ce fenomenul respectiv a fost descoperit ca un pericol pentru siguranța statului. Nu iau legătură, noi nu iau apărare nici islamismului, nici ortodoxiei, nici creștinismului, ci pur și simplu sper, repet, într-o săptămână, două, să găsim sau să găsesc un
un om sau un specialist care să discute, cu care să discute aici și să vă spunem exact ce s-a întâmplat acolo și mai ales exact ce se întâmplă și la noi. Repet, ceea ce s-a întâmplat în Turcia înainte de acea lovitură de stat se întâmplă și la noi. Nu vreau să vă țin în stres, dar repet, într-o săptămână sau două sper să reușim să găsim un interlocutor ca să putem să facem discuția respectivă. Astăzi seară cu cei doi invitați o să discutăm un lucru care e cel puțin la fel de grav, și anume distrugerea patrimoniului zootehnic, adică distrugerea a ceea ce Malthus spunea că este un mare pericol pentru omenire, și anume faptul că populația crește și resursele alimentare scad. Iar pe ideea că resursele alimentare scad, iar Malthus a avut dreptate dintr-o concluzie nefericită. Eu n-am crezut în discuția lui Malthus de acum vreo 50 de ani, dar iată că apare din această expunere care o să o facă domnul profesor Șonea, Cristinel Șonea, o să ne dăm seama că Malthus a avut dreptate. Adică eu m-am îndoit de el degeaba. Vă rog, domnule profesor, am rămas să începem să discutăm de fiecare tip de animal, în condițiile în care unii au dispărut, altele mai sunt. Doamna profesor, poate că discutăm și despre dropie. Nu știu dacă avem ceva poze. Dropia nu mai este. Da, chiar că nu mai este. Nu știu dacă avem ceva poze. Nu, avem poze de animale de fermă. Așa cum am spus, și în primul rând vreau să vă mulțumesc, domnul profesor, pentru că, uite, încă o dată ne regăsim la emisiunea Realitatea Juridică. Cum am spus de altfel. Mulțumesc telespectatorilor care ne urmăresc de fiecare dată, pentru că sigur venim cu alte idei și cu niște propuneri și cu niște idei de proiecte, poate noi. De acte normative, chiar și de acte normative. Dar totodată discutăm despre un fenomen și discutăm despre ceea ce înseamnă patrimoniul genetic. Așa cum am spus data trecută, ce înseamnă patrimoniul genetic, totalitatea animalelor de fermă, nu numai o parte, ci totalitatea animalelor de fermă, înseamnă tot ce înseamnă patrimoniul genetic. Inclusiv dropia, doamna profesor. Inclusiv dropia animale... nu-i de fermă. Nu, da. Nu, a zis și animalele de fermă. Așa, și astăzi continuăm ediția, după ce am dezbătut foarte bine partea de sericicultură și azi noastră a fost câteva elemente plecând de la stațiunea de cercetări sericicole până am ajuns la ieia românească, care astăzi nu mai găsim sau o găsim foarte rar sau deloc. Și din păcate... Cea originală. Și, cea originală, da. Îi găsim, îi găsim. Da, aduse din alte materiale. Din alte materiale sau din import, din China. Sau se practică. Nu cu, făcute de cu sute de mână. Da. Acest capitol patrimoniu genetic este un capitol destul de mare și destul de lung și cred că nu se vor termina emisiunile, pentru că dacă iei fiecare specie în parte, din punct de vedere tehnic și tehnologic, poți să te duci cu ea și să vorbești cu ea despre un animal ori în șir. Este necesar să le protejăm pe asta prin lege? Sigur că ele sunt protejate prin lege, numai că trebuie și întreținute și găsite soluții de a le susține din fonduri atât naționale cât și fonduri înțeleg europene. Înțeleg că există protecția legală, dar există o protecție, dar legea... Nu, dar susținerea financiară este extrem de importantă ca în orice alt domeniu. Și acest lucru nu se asigură numai prin lege, ci se asigură și prin bugetarea acestor activități. Și bugetarea nu se face prin lege, doamnă? Păi, eu cred că există foarte multă legislație care spune cum trebuie date subvențiile și slava Domnului, am văzut toți pe stradă oameni care n-au primit aceste subvenții. Ok, sunt de acord. Păi, tocmai asta spuneam, că e legea, dar nu se aplică. Vedeți, noastră, dacă statele cu o zootehnie dezvoltată iubesc animale și iubesc animal de fermă și mergi la orice restaurant sau orice intersecție și găsești tot felul de statui, de animale, de vaci, în fața restaurantelor. Am fost în străinătate și chiar cu plăcere și mi-a plăcut foarte mult. Sau mergi la tot felul de expoziții și acolo sunt tot felul de reclame despre animale.
te mândrești. Și te mândrești pozitiv că ți-ai dori că și tu în România sau în țara ta să găsești soluția de a dezvolta asemenea elemente. Da, da, acum sigur, a fost momente și momente frumoase și la noi. E o trecere de timp a evoluției, cum să spun, și efectivelor, dar totodată trebuie să ținem cont că statul român, indiferent de soluția pe care o are de a da serviciile către asociații, pentru că asociațiile la momentul de față nu prea sunt bine capitalizate și nu poate să mai facă tot ceea ce a făcut înainte instituțiile statului, să le reprezinte și să organizeze asemenea expoziții. Sigur, eu o să vă arăt în seara asta câteva lucruri foarte importante. Se mai fac expoziții? Se mai fac expoziții, dar sunt foarte rare. Înainte făceam expoziții săptămânale, făceam expoziții comunale, făceam expoziții interjudețene, județene, naționale. Sigur că și acum mai vedem anual câteva expoziții în Moldova, una, două, pe la Arad, pe la Timișoara, și la București, în Dagra, care este, ar trebui să adune toate animalele care acolo ies mis pe regiunea respectivă, ar trebui să aduse la București, unde este în Dagra, expoziția anuală care se încheie. Și până Ardeal, nu se fac? Ba da, avem și în, la Cluj, la Agraria, dar nu mai este... de oi? Nu mai este acea efervescență, suflu de participare care, să vină, pentru că este greu să aduci un animal din fermă, să stai cu el 3-4 zile în stand, în expoziție, să-i dai să mănânce și să-l îngrijești. Iar motivația este mai puțin... Este foarte puțin... susținută, să spun așa. De aceea, în toate albumele pe care le-am căutat la mine la instituție, am găsit o poză foarte veche care, sincer, cred că este de peste 20 de ani. Moto. Și mă și mândesc cu ea, pentru că dacă vedeți noastră, deci este o vacă de bălțată cu un vițel, e o statuie. Da, da. Țineți-o așa ca să o... Este o statuie care se află la stațiunea de cercetări Târgu Mureș. Și oamenii, pentru dragostea de animale și pentru rasa asta, a făcut această statuie pe care o păstrează inclusiv regretatul academician Silvaș. Da? Doctorul Silvaș, sigur, cu cercetător și echipa adunării de acolo și cei colegii de la Oficiul Județean de Ameliorare și Reproducție cu cei de la SEMTEST au contribuit la realizarea acestei statui. Orice stat sau orice fermier cu stare ar putea să și facă o asemenea reprezentare. Am fost în America. Unde este asta? La Târgu Mureș. La stațiunea de cercetări Târgu Mureș. Da. Unde este apropo de statuie, acum vreo 5 ani erau niște văcuțe puse pe străzi, ca în Elveția. Da. Din ciment? Nu știu din ce. Sunt din plastic. Au dispărut. Făcute, au dispărut. Au fost, erau foarte lupii. Vesele. Da, le-au mâncat lupii. Vesele. Acum, vedeți noastră, și mă repet, poate de la emisiune la emisiune, dar este bine că mă repet, pentru că în loc să venim cu niște lucruri frumoase și niște lucruri în astea atractive, și apropiate de sufletul multora dintre oameni. De suflet. Să spunem și lucruri bune, sănătoase în România. Uite, domnule, am mai deschis unul o fermă. Uite, am mai făcut unul ceva. Vrea societatea civilă așa ceva, doamna? Venim? Da, eu cred că da. Oamenii iubesc animalele și mai ales într-o cultură citadină, oamenii își doresc foarte mult imagini, statui, tot ce le aduce aminte de tradițiile locului de unde mulți dintre ei au venit. Și într-o mare măsură, foarte mare parte a populației Bucureștiului sau a populației orașelor mari a venit din zone rurale și sigur că privește cu mare plăcere un animal frumos, și îngrijit. Și se întoarce acum în zonele rurale. Da. Ia să vedem mai departe. Vedeți dumneavoastră tot ceea ce spune și doamna profesor, satul românesc sau zona rurală dezvoltă economia. Și ar trebui să ne aplicăm foarte mult și cu mare repeziciune, pentru că
cu proiecte și cu susținere financiară să dezvoltăm sau ce tinerii în zona rurală, pentru că statele s-au golit, au rămas numai bătrânii și peste noapte... Nu știu, nu știu ce înțelegeți prin tineri, pentru că, sincer, mă uitam și eu la tineri acum, când veneam cu metro. Și nu văd pe niciunul care s-ar duce acolo. Din contră. Eu cred că părerea mea este că oamenii de 40-50 de ani ar trebui să ajungă acolo. Nu puștanii ăștia care umblă pe străzi și care n-au nicio legătură cu ceea ce spunem noi aici. Cred că folosim cuvântul tânăr puțin cam spre vârsta de 20-30 de ani, ceea ce nu cred că este. Nu, deci eu m-am referit la cei din zonă. M-am referit ca tinerii care merg la o școală. Deci trebuie să-i canalizăm pe niște lucruri tehnice. Trebuie să-i canalizăm și să-i motivăm pe oameni decât să plece în Spania, decât să plece în alte state, să lacureze de căpșuni sau lacureze de fructe. Mai bine să rămână în satul lui, să dezvolte o fermă, să facă o cooperativă, să facă o asociație. Păi, domn profesor, cum să-i menținem aici când nu se dau subvențiile? Când nu s-au dat subvențiile, după câte știu eu, la nu știu ce? Nici acum. Erau pe străzi, așa că este evident că... Este adevărat. Când vin oieri aici, vin văcării, vin în București și încep să strige la guvern. Și guvernul își vede treburile lui, cum să organizeze alegerile, pe cine să dea jos, cum să-l dea jos, de ce care să nu... Care sunt plagiatele? Care sunt plagiatele, da. Și care... Bă, așa e bine. Sau care dintre ei candidează la alegerile parlamentare? Da, de subvenții de asta, numai când mai apare câte... Noi facem emisiuni de astea, domnul profesor. Uitați-vă și dumneavoastră la televizor să vedeți. În orice caz, este o chestiune destul de importantă, chestiunea genofondului, sau foarte importantă, sau cea mai importantă, în condițiile în care în jurul nostru se dezvoltă o cultură a supraviețuirii, nu a dezvoltării durabile. Deja, ceea ce vorbește domnul profesor Șonea, este vorba de cultura supraviețuirii. Haideți să continuăm, domnul profesor. Așa cum am arătat acea statuie de la stațiune, o să arăt și o fietate. O vacă de îmbălțată românească. Este omologată în România, crescută în România, adaptată la condițiile de mediu în România. Deci este o rasă destul de mare, în jur de 700-800 de kilograme. Are o producție destul de mare. Dar spuneți-mi, astea mai trăiesc pe România, pe aici? Păi sigur, deci da. Asta e de la stațiune. Știi la ce se întâmplă? Am văzut țărani care au Simmental, au tot felul de olandeze, de elvețiene. Sigur, pe asta, deci tulpina este din Simmental. Uh-huh. Deci provine din Taur, de origine din Germania, din tulpina Simmental. O altă poză pe care am spus-o și mă repet, este că încercăm și am încercat tot timpul să facem acele expoziții comunale. Să aducem oamenii să învățăm și tinerii să învățăm cum să crească animalele și de aici să din aceste... Dar de ce le-ați poza cu spatele și nu cu față? Pentru că animalele se pozează din spate. Zău? Nu din față. Da? Se trebuie văzut ugerul. Deci, ea când se face bonitare sau plicierea lineară, se face din spate. Deci este ca orice concurs de mis prin care se notează fiecare regiune în parte. Și vreau să vă spun că sunt momente frumoase, momente de sărbătoare când animalele din sat se strâng undeva în centru și acolo se face o bonitare. Asta este în zona Bistriței. Da. Este o tradiție în zona aia acolo. Am colegi care au și la pensie, au o asociație și acum ține această tradiție și organizează mereu asemenea expoziții. Ministerul dă importanță acestor? Sigur că da, sigur. Da. Sigur, da. Și oricum se stimulează competitivitatea, oricum multe oameni sunt mândri de animale. Foarte frumos, o să-l vedeți dumneavoastră, adus de la fostul Semtest Iași, din păcate a dispărut. Un tăuraș Semtestul sau tăuraș? Și tăurașul și Semtest. Dar unul care a stat la baza creierii multor... Asta e bălțată aceasta? Bălțată românească, da. Da.
mulți viței s-au obținut din acest oraș, într-un oraș foarte frumos, dar sunteți Iași, învățată românească. Cât rezistă un tăuraș ăsta? Prin un tăuraș, ca să ajungă la maturitate, trebuie să treacă prin niște teste de performanță și la 5-6 ani, când ajunge la maturitate, se recoltează în funcție de capacitatea lui de câți produși se obține. Se poate obține și în jur de 100, 200, poate un milion de doze de material semnal. Și încă unul omologat, pentru că s-au făcut importuri fără responsabilitate în această țară de paiete de spermă din necertificate și au apărut în Transilvania, chiar în locul unde este această minunată statuie, au apărut animale viței cu apărut din spermă cu boli virale și viței au fost compromiși. De ceea ce discut acum și ceea ce vă arăt efectiv animale românești, nu ceea ce s-a întâmplat de succes, care a făcut performanță și poate mai și există. Încă o fac la expoziție, din 2 în 2 ani organizam o expoziție la Vaslui, Expo Moldova, unde erau adunate animale din toată zona Moldova, din cele 8 județe, și acolo era o concurență superbă. Țineți-l. Pentru... Vă dați seama, participau tot felul de ferme, de stațiuni și fiecare dorea să câștige primul cel mare. Și erau aduse cele mai frumoase animale, bunitate și sigur că sunt niște animale foarte frumoase. Puteți să aduceți monitorul mai în față ca să poate să vadă și domnul profesor dacă se prezintă sau nu se prezintă, că nu vede de acolo. Regia. Să-l aduceți un pic mai în față ca să... Mă rog. La fel, câțiva tauri, tot așa, care au activat în România, de rasă bălțată românească, tot în zona Moldova. Deci, tauri foarte superbi, crescuți în România, de când din toate testele de performanță. Da, e superb asta. Da. Un taur de bălțată cu negru românească. Ia uitați-l ce frumos e asta. Da. Dacă îl vedeți. Trebuie să-l arate. Un taur foarte bun. M-a activat. Stați, așteptați un pic. Nu mai puțin. Haideți să-l prezent. Așa. E superb. E... Și în conformitate cu, în concordanță cu importanța acestor animale în economia țării, eu vreau să vă spun că am fost absolut impresionată la semtestul Târgu Mureș de paza care era pentru aceste animale și de măsurile de protecție sanitară care se luau în legătură cu aceste animale. Adică puteai să uiți la ele, la acești tauri cu camera de luat vederi, dar era foarte complicat să intri înăuntru, ca ei să nu se îmbolnăvească, să nu pățească ceva, și acolo era o colaborare foarte frumoasă între niște comunități din Germania și comunitățile de la Târgu Mureș. Domnul profesor, vedeți pe monitorul acela? Sigur. Da? Okay. Este foarte adevărat, numai că vedeți noastră tot ceea ce a fost românesc și toată genica din România, care statul român a dat bani grei ca să producă material seminal și material genetic românesc. Și din păcate, peste noapte, firmele mari au venit ca un bumerang, ți-a dat în cap și au intrat pe piață și pe tine ca instituție te-a dus ori în pragul falimentului, ori te-a pus... Deci nu s-a pus problema eficacității, eficienței, ci concurența. Dar nu s-a pus problema protecției de către stat a capitalului genetic. Asta e mare nenorocire. Române. Și aici cred că se poate corecta legislația mult. Da. Dacă în România existau 6 unități semtest de testare a material genetic de bovine, la momentul de față nu mai este niciuna românească. Toate sunt cumpărate. Singurul care mai a rămas pe piață și care încă mai sunt în jur de 150, aproape 200 de tauri, mai este Târgu Mureș, dar materialul biologic nu sunt din România, ci sunt aduși de oraș din Germania, testați în România. Și atunci, tu în România ce ai mai făcut? Ce ai mai testat? Care este progresul tău? Salariile se iau. Care este progresul tău genetic?
că tu vinzi, de fapt, material semnal din Germania. Au adus și animalele. Aici avem un taur de bălțată cu negru românească, un taur care a activitat foarte mult în România, în zona Moldova și în Dar chiar nu mai avem sămânță românească aici? Nu. Extraordinar. În România, taurii din România testați. Poate că mai află și Ministerul Agriculturii. Cu siguranță încercăm acum prin program de ameliorare și asociațiile care le-am acreditat și au program de ameliorare. Îndatorirea dumneavoastră este ca acești tăurași care se obțin din mamei de taur să fie introduși în testare și să producă material semnal din tăurașul ținuți din vacile din România, cu care se însămânțează. La fel, un taur de la Balotești, București, care a activat în zona... Stați, că nu l-au ratat. Asta nu e așa de drept pe spate. Toate speciile sunt... Vedeți, noastră, orice prezentare de animale trece printr-o acțiune de apreciere lineară. Și toate neconformitățile la un animal, că are o crupă teșită sau linia nu este conformă, sau înălțimea la grebă, sau perimetrul turacic, unde sunt, sau plomburile, unde sunt, nu sunt corecte, se descalifică și atunci se depunctează și ies din efectiv. Dacă vedeți aici, aici avem patru tăurași care sunt în testul pentru performanțe. Țineți-l bine drept. Performanțe proprii și vedeți că toți sunt aceeași generație și toți sunt cam la aceeași greutate și înălțime. Deci înainte lucrurile tehnice se făceau la sânge și păcat că noi n-am înțeles nimic din istorie. Că acum vorbim istorie. Da. Și mai ales că suntem și la realitatea juridică și ne aducem aminte din amintiri. Păi văd că astea sunt poze alb-negru, deci sunt amintiri. Păi sunt amintiri. De asta am spus că cred că au peste 20 de ani aceste poze și sunt taurii care eu am lucrat și i-am văzut și i-am cunoscut, i-am bonitat o parte în ei și în special eu am fost bonitor pe rasa brună. Și aici avem un tăuraș de rasă brună care a activat la fel în zona Moldovei și nu mai există. Țineți-l ca să-l ia în imagine. Eu cred că această emisiune este o emisiune de curaj din partea domnului Șonea, domnului profesor Șonea, pentru că nu o să fie foarte mângâia pe cap că a adus ideea animalelor românești, genofondului românesc, pe care puteam să-l mai protejăm mai bine, să nu se ajungă aici. Sigur că da, sigur că da. Poate că se sesizează din nou Ministerul Agriculturii și o să înceapă să se gândească la ce prezentăm noi pe aici. Pentru că sunt la Brână, o să mergem în altă zonă, un alt oraș mai tânăr, un oraș din zona Craiova. O să-i ca taur. E un taur. Da. Deci este din Oltenia, de la Craiova, la Simtest Craiova. Ăștia sunt diferiți în diferite zone? Arată diferit? Sunt diferite rase. Diferite rase. Deci sunt zone unde au activat unitățile Simtest în funcție de fermele care au activat. Că nu puteți să ai un singur Simtest și să ai toate animalele la fel. Da. O să vă arăt și o vițea obținută din rasa brună și vedeți ce frumoasă la o expoziție de la Vaslui. Ce vârstă are? Păi asta să aibă în jur de un an, 15-16 luni. A, așa mică? Da. Și tu mai este aptă pentru monte și să fie însămânțată. Și dă și lapte asta? Păi asta nu dă lapte, că nu este însămânțată, este un vițea. Urmează să se însămânțeze. Așa atât. Da. După care rămâne gestantă și... Da, e interesant că până la urmă nu s-a dat atenție la... Pentru că suntem tot la partea de brună. Vedeți noastră bruna românească care a avut în zona de Sighet.
O să vă arăt aici câteva animale. Bruna de Maramureș. La fel este o brună foarte frumoasă, adusă din, de la Focșani. Stați un pic să o vadă. Să o planteze, da. De la o formă din Focșani. Vedeți și linia spinării este foarte dreaptă, înălțimea este conformă de 1,50-1,60. Ugerul este bine organizat și mamăloanele sunt... Asta mai există? Există animale de rasa asta. Da, dar păi mi-a zis că unele nu știu, efectiv, da. Rasa asta, nu rasa, dacă iaca, animalul respectiv mai există. Da. Și pentru că rasa brună este o rasă rustică și este o rasă mixtă și se crește în zona colinară, o să vă arăt pentru că trecut tot ce înseamnă tracțiune se făcea cu boi. Și vă arăt și un car cu boi. Chiar că deci de boi n-am vorbit. N-am vorbit despre boi. Păi n-am vorbit. Ăștia mai există așa ceva? Mai există în sate. Se mai protejează cineva? Dar nu-i protejează nimeni. Deci ăștia sunt folosiți doar la muncă. Bun, dar la muncă dar să... Istoria a rămas... Istorie. Și eu plăcut de plus că de e boi. O chestiune foarte ecologică, da. Ca să zic așa, ecologică. Da. Probabil și în zonele astea mai de muntă se mai folosesc, se mai găsesc, foarte rar, dar se mai găsesc. E ca un gruboresc. Vă arăt aici dar nu se ocupă o nimeni. Poză care cred că are peste 30 de ani, dacă nu mai bine, de la stațiunea de cercetări Sighetul Marmației, rasa brună, an de an, acolo se organizau frumoasele expoziții cu toată bruna de Maramureș, din toată zona asta a Izei și Maramureșul. Marea și Iza. Da. Foarte frumos, am participat de multe ori, am spus, erau săptămâni întregi care eu trebuia să merg din localitate în localitate și din poartă în poartă, unde aveam animale candidate, mamei de taur și trebuia să le bonitez și ieșeau oamenii și veneau așa cu o mândrie, cu vaca și în centru acolo se adunau și trebuia să le bonitez pe fiecare. Sunt dincolo de munte, de Iud, de la Iza în sus. Nu, până sus, până chiar este în stațiune. La... Ca să nu mai zic costumul care se vede aici, al omului care îngrijește de animale. Da. Un vițel care, la fel la stațiune unde se creștea în cușete individuale, vedeți, noastră avea și el condițiile lui de trai. Da. El sigur, acum sunt alte, sunt mult mai bune. Venim la o rasă care... Dulce. Da, e frumos. Parcă este la lui Dumnezeu, la Iisus. Da, chiar da. Și toate acestea care vin, am câteva poze și trebuie să vi le arăt, pentru că, vedeți, noastră, noi am avut și am deținut recordul la câteva rase de vaci și, de exemplu, una este această vacă care, vedeți ce uger frumos are, ce uger globulos, plin de lapte, 300 de litri de sânge ca să se obțină laptele și cantitatea de lapte obținut. Și asta este în zona Aradului, obținută undeva în zona stațiunii de... Era o fermă, s-a desfințat, s-au desfințat și restul fermelor din România și Ceapăr și Iaseuri. Și păcat că nu mai există și în locul fermelor au apărut cu totul alte. Adevărul că nu trebuia desfințate, trebuia schimbate regimul lor juridic și nu era nicio problemă. Da. La fel, un efectiv foarte bine scos la pășunat și vedeți ce uger globul. Același. Frumos, vascularizat. Cu cât este mai mult mai vascularizat, cu atât produce mai mult lapte. Asta dă peste 8.000 de litri de lapte. Da. Sigur că avem efective astăzi care dau și peste 12.000. Deci nu spune că sunt la concurență cu Europa. Dar
concurență cu Europa, dar material genetic e tot din afară. Și atunci, și la aceste animale, dacă le dai mâncare și tot timpul și de bună calitate și le asigurai toate cele necesare, sigur că și producțiile erau la fel. Domnul profesor, o întrebare. O altă rasă care ne privește pe noi și care este pe cale de dispariție și păcat că urmează acum să găsim o soluție, să facem o asociație, să o dezvoltăm și să o primim într-un program de conservare, este un taur de pinzgau, un pinzgau negru, pentru că sunt două culori, pinzgau roșu și pinzgau negru. Acesta este din zona Dornelor, crescut la fel în... A fost o... la Iași, la SEMTEST. Și vă dați seama că au dispărut. Dar spuneți-mi o chestie, răspundem la o întrebare. Ele pot, astea dispărute, pot să fie revigorate? Adică pot să reînceapă să existe? Ar putea, sigur. Păi pot. Există sămânță? Există sămânță. Deși eu la mine în banca de gene am material semnal de la animale vechi, de la taurii care au ieșit din testare, care au ieșit din efectiv, și în orice moment putem să intervenim. Dar acum, la noi este, cum spun, fermierul dorește ca să câștige cât mai mult. Deci, și repede. Să câștige cât mai mult. Ca să câștigi și cât mai mult, trebuie să apelezi la tot ce înseamnă genetică cât mai bună, iar noi, genetica în România, cam dispărut. Dar de carne, vaca de carne, cum este cea argentiniană, la noi există așa ceva? Păi la noi vaca de carne și cercetările care s-au făcut pe partea de bălțată cu roșu. Că a fost două tulpini, bălțată românească de lapte și de carne. Și acum vreau să spun că foarte multe exporturi și toată zona asta din Ardeal, tot ce înseamnă tăurași, sunt cumpărați și dați la export. Bun, dar de ce vorbim de carnea, de vaca de carne argentiniană și nu de cea românească? Pentru că la noi în țară nu a fost așa o cultură pentru carnea de vită și nici cum pentru carnea de oaie. Vedeți noastră că o consumăm foarte rar. Da, la noi export. A fost mâncători de carne de porc, mâncători de păsări. Și carnea de vită e relativ scumpă. Și pentru scumpă, da. Capacitățile oamenilor de cumpărare. Iar înainte vedeți noastră că noi încercam ca să producem carne de vită, dar nu prea exista, că toată mergea la export. Păi industria noastră, credeți că cum s-a făcut? Da. Numai cu agricultură și nu cu agricultură, cu cultura mare, ci cu zootehnia. Și la alte animale. Interesează pe telespectatori și puii? Adică dar veinile. Minunata poză cu bufaline, nu renunță. Da. Bufaline, nu renunțăm la ea. Da. Nu, arătați-o și pe asta astăzi cu bivolii? Da. Bivolii, da. Am aici două vaci foarte, foarte frumoase. Deci ele sunt mame de tauri, sunt din fosta stațiune Durbanu. Unde asta? În ce județul Buzău. Păcat că, vedeți noastră, și Academia și Ministerul nu au mai susținut aceste efective și aceste stațiuni. Academia de-abia să susține pe ea, ce să mai susține? De-aia trebuie să găsim o soluție, un cadru legal, să spun așa, ca să putem să le menținem și să le dezvoltăm, pentru că ei sunt sursa de a produce material biologic pentru populație, numai prin cercetare. Da. Renunțarea la stațiuni va duce la lucruri foarte grave. Vedeți, dumneavoastră aici, așa cum am povestit data trecută despre bivoli, ei sunt aici într-o zi de vară, o zi călduroasă, și cum se află ei într-o mlaștină. Îi place foarte mult apa și îi place să stea, să recurească în mașină. Cum a spus și data trecută, în România, din vreo 50-60.000 câți aveam, arătați-o mai și există pe aia. Și pe aici. Aici la fel. Da. Parcă sunt niște balene așa în apă, balene vii. Haideți mai repede, mai încolo, că nu mai avem foarte mult timp. Da. Să trecem cu oițele. Și aici avem un berbec merinos de Palas, făcut la Palas, la institut. Da, mergem creat. Aici avem o oaie de merinos cu trei miei. Vedeți noastră ce frumos sunt și sunt la alăptat. Sunt un patrimoniu genetic.
Avem un miel de caracol, caracol negru, care a fost omologat în 1990. Mai există aceste caracol? Există, există la zona Moldovei. Da. Și, și stațiunea de cercetări de la populație. Și pe aia. Aici avem o turmă în transfumanță de mioare țurcane. Vedeți cum, cum se pleca cu măgarul, da, cu samarii. Mai departe. Cu ciobanii. Invers, invers. O altă poză așa, foarte frumoasă cu, cu măgarii. Mai departe. Știți că și măgarii a devenit o sursă de, de venit foarte importantă. Pentru laptele de măgăriță. Cu laptele de măgăriță, dacă este se foarte căutat. O altă turmă în zona Brașovului. Mai departe. Exact, exact. Exact. Aici un apus de soare și cu bivolii în, în zona Făgărașului, în zona Oltului, unde pe marginea acolo s-a dus la, la scăldat. Foarte frumos. Da, haideți mai departe. O vacă de, de Pinzgau, un Pinzgau roșu. A, am prezentat zona de, de Pinzgau, da. Da. Un Pinzgau din zona Dornelor. Haideți mai încolo. Aici la fel avem tot orasă Pinzgau, asta e Baia de Criș, un altă zonă, Mocone-Doarea. Și niște căței. Avem și căței. Haideți și de cai. Și cai. Avem și, și cai. Și cai. Haideți să arătăm. Avem aici un concurs. Deci avem un concurs de, de cai. Am avut o expoziție la Bistrița Năsăud și de fiecare dată cu colegii de la Beclan și crescătorii de cai din, din zonă. Cum îl cheamă participat... pe Carlos? Cum îl cheamă? Ce rase? Deci este... lipițan, este un lipițan românesc, negru și este foarte frumos. Și cred că e cap singura din Europa cu negri. Da, sunt foarte rari în România. Da, arabii sunt. Aici sunt... tot lipițani, anul de muncă. Nu, ăștia sunt, sunt cai de, de muncă, deci la tracțiune, se folosesc la tracțiune. Aici la fel un lipițan, un lipițan tot din zona asta de la Sâmbăta, Brașov. Brașov. Așa cum am spus cu dumneavoastră, trecem și la Jobănescu Carpatin, unde am participat. Cine l-a recunoscut? Cine a făcut cererea de recunoaștere pentru arătație pe Carpatin? Românii sau ungurii? Păi vreau să vă spun un singur lucru, că ei au fost omologați din 1987. Așa. Deci avem un certificat de, de omologare în România. În România, da. Atât Carpatinul, cât și Mioriticul. Da, și Mioriticul, da. L-a arătat? Astăzi au fost arătați? Decât, treceți la celălalt. Carpatinul. Uitați-l aici. Foarte, foarte frumos, docil. Este... Niște câini de, de stână, niște câini care... Mai arătați-i și pe ceilalți, ca să, că nu mai avem decât un minut. Da. E și coloritul specific, rasei Carpatina. Da, superbe, superbe sunt. Și nu prea prietenoși. Nu prea prietenoși, da. Pe, o funcție de pază unii dintre ei. Avem câteva realizări. Și doi purcei. Care, și doi purcei. Da, ultimile două. Deci, la Periș, deci linie sintetică, păcat că s-a desfințat. A dispărut în condiții groase. Și sunt multe, multe rase. Da, mă rog. Și avem și un porc bazna, care, la fel, încercăm acum să avem un patrimoniu genetic și avem foarte puțin și dorim, dorim și doresc ca să dezvoltăm aceste rase tradiționale, pentru că se caută foarte mult la export. Domnul profesor, de România, din baza agricolă a Europei, a devenit una din importatoarele de de asemenea animale, apropo de materialul seminal. O concluzie scurtă de câteva secunde, dacă vreți, pentru că emisiunea s-a terminat și dumneavoastră și domnul profesor. Îmi doresc ca atât fermierii, cât și asociațiile, totodată în legătură cu Ministerul Agriculturii și instituțiile de profil, să găsim o coeziune de a dezvolta ceea ce înseamnă animale românești. De a dezvolta ferma românească și de a dezvolta
animale care, așa cum le-am arătat pe astea, să reziste la condițiile de mediu și să reziste la tot felul de boli și intemperii. Ok, și... pentru că asta se potrivește corpului nostru. Eu vă mulțumesc pentru că emisiunea s-a terminat, vă mulțumesc amândurora și sper să ne mai revedem ca să continuăm cu alte tipuri de animale. Mulțumim și telespectatorilor, o seară bună, bună seara și dumneavoastră și invitațiilor noștri și să ne vedem cu bine săptămâna viitoare.